Am un singur verset pe care vreau să-l citesc cu ocazia aceasta. Îl găsim în Proverbe 22, versetul 6, care spune așa: învață pe copil calea pe care trebuie să o urmeze și când va îmbătrâni, nu se va abate de la ea. Astăzi trăim într-o lume în care educația este extrem de importantă. Mai ales, vedeți, acum în America, specialiștii ăștia în educarea copiilor au descoperit că n-au nevoie de părinți. Ba chiar dacă părinții au păreri despre educarea copiilor, ne-au pus în rândul teroriștilor acum. Teroriști domestici. Părinții care nu sunt de acord cu metodele de predare în școlile americane, care contestă mai ales teoria aceasta a rasei critice, nu? Copiii noștri sunt învățați în școală acum că noi ăștia de culoare albă suntem rasa problematică a planetei. Că noi am făcut toate relele care există în lume până acum și întrucât am făcut atâtea rele, trebuie să ne disciplineze, să ne pună la punct. Ori dacă părinții au păreri diferite despre lucrul acesta, iată că li s-a recomandat FBI-ului să ne trateze acum ca teroriști domestici. Nu au probleme cu cei care dau foc la orașe, cu cei care spar magazine, au probleme cu părinții care nu sunt de acord cu educatorii. Ori Dumnezeu v-a chemat astăzi la o lucrare de lungă durată, care înseamnă educarea acestor copii pe care vi-a dat Dumnezeu. Să știți că astăzi este o zi importantă, că îi aduceți să îi puneți în mâna lui Dumnezeu și să cereți binecuvântarea Domnului peste ei. Dar geabul vostru de-abia începe. Va trebui să continuați cu unii probabil până se însoară sau se mărită și probabil și după aia. Să le dați instructaj și să-i învățați pe acești copii ceea ce trebuie să știe. Pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu, dacă înveți ceea ce trebuie, calea cea bună, nici când o să fie bătrâni nu o să se abată de la calea aceea. Deci, cu alte cuvinte, ceea ce semănați în inima copiilor voștri acum se va transforma într-un stil de viață care va ține până la moarte. Știți că Dumnezeu în Sfânta Scriptură ne spune că El ne-a dăruit tot ce privește viața și evlavia prin cunoașterea celor ce ne-a chemat spre slava și puterea sa. 2 Petru 1:3. Dumnezeu v-a dat tot ce este necesar pentru viață și pentru viața copiilor voștri. Sunteți dotați de Dumnezeu cu calități prin care puteți să învățați pe copiii voștri calea aceasta dreaptă a Domnului. Luați-o ca un mare privilegiu, numai ca o responsabilitate. Este un mare privilegiu. Dumnezeu a avut încredere în voi de vi-a dat copiii ăștia. A avut încredere în voi că o să faceți oameni din ei. În educația copiilor există două părți extrem de importante. Este partea aceea instructivă, în care trebuie să dăruiești și să-l înveți pe copil. Iată ce spune în Deuteronom, capitolul 6, versetele 4 la 9. Și v-aș îndemna să vă notați versetele acestea, pentru că va trebui să reveniți la ele pe parcursul vieții. Iată ce spune cuvântul lui Dumnezeu: ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, să le ai în inima ta, să le întipărești în mintea copiilor tăi și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Să le legi ca un semn de aducere aminte, la mâini, și să-ți fie ca niște fruntarii între ochi, să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. Iată că ne dă cuvântul lui Dumnezeu aici câteva metode de educare a copiilor prin instrucțiuni și aceste instrucțiuni trebuie să le întipărești în mintea copilului. Cuvântul acesta vine de la a pune o pecete, pune un sigiliu pe ceva.
care se imprimă în material și care rămâne permanent. Știți că în creierul nostru se creează acele conexiuni între diferite părți ale creierului nostru și dacă repetăm anumite lucruri, se creează o cărare bătătorită între punctele acelea din creier. Ori, atunci când întipărim în mintea copiilor o lege a lui Dumnezeu, asta înseamnă că trebuie să parcurgem foarte des drumul acela. Era o poveste foarte interesantă din Africa, frate. Se spune că atunci când mergeau la rugăciune anumiți creștini din Africa, aveau o cărare undeva care să știa unde merg ăștia. Dacă nu te duceai la rugăciune, creștea iarbă pe cărarea aia. Și atunci oamenii aveau expresia aceasta, zice, a crescut iarbă pe cărarea ta spre rugăciune. Așa cum crește iarbă, probabil, pe cărarea multora la venitul la biserică, nu? Sau la alte fapte bune. Dacă repetăm în continuu anumite învățături din Cuvântul lui Dumnezeu, se creează în creierul nostru această cărare foarte bătătorită. Și aia nu se mai uită niciodată. Întipăriți, deci, în mintea copiilor voștri. Asta înseamnă, în primul rând, stăruință, constanță, disciplină. Părinții aceia neobosiți care în continuu spun același lucru, care îi enervează pe copii, dar le face bine pe urmă. Eu am avut niște părinți foarte încăpățânați, m-au dus la biserică când au vrut ei, nu când am vrut eu. Le spuneam că am temă de casă, zice, lasă că faci la noapte. Mă doare capul, zbolnav, vii la biserică că te vindecă Domnul. N-am avut nicio șansă cu ăștia. Aveau câte un răspuns pentru orice comentariu. Și m-au învățat să mă duc la biserică. Asta mi-a intrat, duminica mi-a intrat în sânge, din copilărie. E o cărare foarte bătătorită. Asemenea, lucruri se nasc în mintea copiilor prin stăruință, prin constanță. Eu am probleme serioase cu părinții aceia care duminica asta pleacă la pescuit, aia la altă la vânătoare, pe urmă se duc la Rocky Point, sau cine știe pe unde, tot timpul sunt undeva plecați, nu? Copiii aceștia, o să învețe, cărările lor sunt spre Rocky Point, spre vânătoare, spre pescuit, nu spre biserică. Nu o să vină la biserică copilul care n-a fost dus la biserică. La fel este valabil cu toate celelalte regulele lui Dumnezeu din Sfânta Scriptură, cu toate poruncile lui Dumnezeu. Trebuie să vorbești mereu de ele, să vorbești mereu de ele. Iată, când te scoli, când te culci, când pleci în călătorie, când vii din călătorie. Dar nu numai atâta, trebuie să înveți și prin simboluri. Leagă-ți-le la mâini, pune-le pe frunte, pune-le pe ușorii casei, nu? Să știți cum îți decorezi casa, este extrem de important. Este extrem de important. Spunea cineva, o văduvă s-a dus la pastorul bisericii și s-a plâns că singur ei copil, domnule, s-a făcut marinar și nu-l mai vede cu ani. I-a fost milă de ea, pastorului s-a dus să o viziteze pe văduva asta bătrână și a văzut că în dining room era o pictură foarte mare, o navă din aceea cu pânze extraordinară, care înfrunta valurile mării și un capitan îmbrăcat cu toată armătura lui și toate galoanele lui. Zice, de când aveți asta? Zice, o am de la părinții mei. Zice, nu vă supărați, dar copilul dumneavoastră ori de câte ori s-a urcat pe scaun la masă, de când a putut să stea la masă, a văzut această imagine și a creat un vis și a creat o dorință a sufletului. Și nu te mira că a ajuns marinar, nu? În camera în care dormeam eu cu frații mei, aveam pe perete, un perete din aceea de la țară, un singur tablou. Dar era un cerb din acela care semăna mai degrabă cu o vacă decât cu un cerb. Așa? Un desen din ăla pe sticlă. Cine știe ce comerț o fi făcut mama cu pictorul ăsta amator, dar era un verset extraordinar scris acolo, cum dorește un cerb izvoarele de apă, așa te dorește sufletul meu pe tine, Dumnezeule. Știți că ăsta e primul verset care eu l-am învățat pe de rost?
Pentru că era pe peretele casei. Când m-am sculat, am auzit legea Domnului, când m-am culcat, am văzut legea Domnului. Era acolo. Să știți că putem să învățăm pe copiii noștri și prin simboluri, prin modul în care ne decorăm casa. Evreii aveau versetele astea biblice într-o mică cutiuță la ușă. Poate v-ați întrebat ce? Ori de câte ori merg acolo, pun mâna pe cutia aia. Uneori noi nu înțelegem de ce este vorba. Dar este ceva care se le aduc aminte de legea lui Dumnezeu tot timpul. Nu putem pretinde copiilor ceva dacă nu învățăm prima dată. Trebuie să le spunem. În Proverbe 19, versetul 27, este un verset foarte important și cred că părinții de astăzi ar trebui să-l sublinieze în Scriptură. Ascultați ce spune. Încetează, fiule, să mai asculți învățătura dacă ea te depărtează de învățăturile înțelepte. Wow! Este responsabilitatea noastră ca părinți să vedem ce învață ăștia pe copiii noștri. Și să le spunem, dacă tu înveți asta, tu o să ajungi departe de adevăr. Noi am trăit drama în comunismul din România, că ne-au învățat totul fals, totul greșit. Și astăzi sufer că nu cunosc bine istoria României, pentru că generația mea a fost învățată o istorie falsă, o istorie falsă. O istorie care n-a existat. E bine, părinții noștri n-au putut ține piept cu școala din timpul acela. Să ne spune, mă băieți, nu e adevărat ce scriu ei în cartea voastră de istorie. Că uite, noi am avut regi și uite ce au făcut regii ăștia pentru țară. Nu? N-au fost numai comuniști din toate timpurile. Pe ăștia ne-au dus rușii. Da? Părinții noștri n-au fost în stare să ne spună treburile astea. Și atunci o generație întreagă a fost învățați o istorie falsă. Voi nu mai sunteți acum ca generația părinților noștri. Sunteți oameni instruiți, sunteți copii educați. Ascultați și verificați ce învață pe copiii voștri. Și încetați, opriți sursa acelor învățături greșite. Pentru că ele te îndepărtează de cuvintele lui Dumnezeu. Nu împrumutați orice noutate. Trebuie să existe un filtru biblic pentru ceea ce intră în mintea și inima copiilor noștri. Și Petru spune în cuvântul lui Dumnezeu, spune în Proverbe 20:13, nu iubi somnul, căci vei ajunge sărac, deschide ochii și te vei sătura de pâine. Nu fiți leneși în domeniul acesta, în educarea copiilor. Bărbații lasă să-i educe mamele se plâng că bărbații ăștia nu sunt acasă tot timpul și apoi îi lăsăm să-i ne educe școala sau televizorul, nu? Acum mai nou telefonul sau computerul, nu? Și nu-i de mirare că avem o generație care nu numai că nu-L cunoaște pe Dumnezeu, dar trăiește total în imoralitate. Nu fiți leneși, nu fiți comozi în domeniul acesta. Faceți din educația copiilor voștri prioritatea numărul unu a familiei voastre. Lucru cel mai important posibil. Dar copiii, ca să fie instruiți, să învețe, trebuie să fie și disciplinați, pentru că există și o parte corectivă a educației. Răul trebuie asociat cu durerea, nu cu plăcerea. Diavolul întotdeauna asociază răul cu plăcerea, nu? Ori Dumnezeu spune, răul trebuie asociat cu durerea. Și atunci, Proverbe 22:5 spune clar, nebunia este lipită de inima copilului, dar nuiaua certării o va dezlipi de el. Puneți mâna pe nuia. Asociați răul cu durerea în mintea copilului. A venit odată de la biserică și m-a sunat un frate, locuiam în Portland atunci, și mi-a spus, zice, frate, știi ce am pățit astăzi cu ăla mic al nostru? Ce? Zice, după predica dumneatale, pe mașină mi-a spus, tati, să nu mai citești Biblia. Dar de ce?
Păi zice, o citi fratele Lascău acolo că trebuie să pui nuiaua pe mine. Zice, și tu cum crezi tot ce scrie Biblia, tu o să mă bați. Tu o să mă bați. Nebunia e lipită de inima copilului. Nuiaua certării o va dezlipi de el. Buruienile astea ale răului cresc singure. Nebunia este lipită de inima omului. Nuiaua certării. Asta nu înseamnă curea sau lingură de lemn sau, eu știu, o joardă de pe câmp. Mustrarea poate fi la fel de dureroasă, nu? Ia-i telefonul pentru vreo săptămână, să vezi că asta a preferat să-i dai două palme decât să iei telefonul. Sau cine știe, sunt alte metode de a pedepsi. Acum, nu trebuie să aveți imaginație morbidă în acest domeniu, pentru că eu am avut un dascăr care, metoda lui de pedeapsă asta era, trebuia să stăm într-un picior cu mâinile în sus și să ținem cu nasul o hârtie pe perete. Vă spun că după câteva secunde începeai să freci peretele ăla, să nu cadă hârtia, că dacă cădea hârtia, era o bâtă mare cu care umbla în foc. Cred că și astăzi aș recunoaște bâta aia. Era de stejar cu noduri. Okay? Și ne-o aplica de două, trei ori pe zi tuturora, pentru că ăsta era comunist, de meserie era tractorist, dar era dascăr la noi, și spunea el că asta este regula, unul pentru toți și toți pentru unul. Trei mușchetari. Ne bătea că nu ne mai puteam pune, după două lovituri la fund, nu ne mai puteam pune pe bancă, atât de fierbinte era banca aceea. Ținea disciplina asta cu noi, că ne temeam de asta, Doamne, Doamne. Cu excepția unui singur. Un băiat care avea o poezie făcută pentru dascărul ăsta, îl înnebunea. Zice, dă pe mine ca pe sac, că mai mare drac mă fac. Și s-a făcut. A reușit să se facă tot mai rău. Deci n-a ținut disciplina cu ăsta deloc. Ascultați-mă, nebunia e legată de inima copilului. Dar asociați răul întotdeauna cu durerea și se va feri de rău. Va ști că arde. Am venit odată de la serviciu cu soția, lucram la societatea misionară și ne-a întâmpinat vecinul. Un american din acela burlac, rău, înrăit, și ne-a amenințat că dacă mai lăsăm prunci ăștia de capul nostru, cheamă poliția și ne ia pe toți, că suntem în pericol să ardem toți ca șoarece aici. Zic, dar ce-or făcut? Ce feciorul ăsta dumneatale a dat drumul la grătar și avea un spray de țânțari din ăla așa și dădea și ieșau baloane așa mari de flăcări, zice ăsta. Acum, sub impulsul conflictului cu vecinul, la auzul acestei isprăvi, am tras o bătaie la ăsta. Știți că mi-a spus după mulți ani, acum e însurat, zice, tate, și acum când văd un grătar, mă tremur așa când mă aduc aminte, nu? Am asociat răul acela cu durerea. Văd că o ține minte și asta. Sper să știe să mai facă vreun grătar de acasă. Cine cruță nuiaua urăște pe fiul său, dar cine îl iubește, îl pedepsește îndată, spune Sfânta Scriptură. Mamele, și aici am un cuvânt pentru mame, ele sunt pline de dragoste, e adevărat, amenință, nu? Azi că vine taică-t-o acasă, așa, dar nu-i pedepsesc. Și atunci vii acasă după o zi de lucru și astea, ele scot lista, uite ce-a făcut ăsta, una, doi, trei, o listă întreagă. Acum degeaba îl pedepsești, că el nu mai ține minte ce-a făcut, ține minte soția ta, dar ei nu mai țin minte, nu? Nici nu mai cred că este atât de grav ceea ce-a făcut. Pedeapsa trebuie făcută imediat după, fără de lege. Mai târziu nu face sens. Aici vine o serie de învățători și teologi, spune să nu-i pedepsești când ești nervos.
asta mi se pare monstruos, să fii liniștit, calm și să și-ți bați prunci. Nu, asta pentru mine nu merge. Trebuie să fii puțin nervos ca să pui mâna pe curea, nu? Proverbe 23, 13 și 14. Nu cruța copilul de mustrare, că dacă îl vei lovi cu nuiaua, nu va muri. Lovindu-l cu nuiaua, îi scoți sufletul din locuința morților. Wow! Am venit acasă și vecinul meu mi-a povestit că unul dintre băieții mei înjură. Eu eram așa de proaspăt în America că nu știam că există înjurături în limba engleză. Da, am crezut că și americanii vorbesc urât ca românii. Dar ăsta m-a convins că ăsta folosea ceva cuvinte urâte. I-am atras atenția și l-am rugat să nu mai folosească cuvintele astea, că sunt urâte, că sunt înjurături și sunt păcate înaintea lui Dumnezeu. A ținut sfatul ăsta vreo două zile. Iar a venit vecinul să-mi spună că ăsta iară folosește vocabularul acela. L-am luat deoparte, ne-am închis în birou, aveam o cameră, un dormitor făcut în birou din el, și l-am întrebat, uite, tu ai călcat din nou promisiunea și cuvântul lui Dumnezeu și ai înjurat. Câte curele crezi că trebuie să-ți dau la funduleț? Mi-a spus spre mirarea mea, 7. Mă așteptam să zică una, două, 7. Doamne Iisuse! Da, dacă ăsta voia 7, 7 am tras. Plângea de numa, pe urmă am spus și ceva, hai să cerem acum și iertare lui Dumnezeu pentru păcatele astea comise, ok? Mie îmi pare foarte rău, eu plângeam de mila lui acum, nu? Ne-am pus pe genunchi și am tras amândoi o rugăciune extraordinară. Niciodată nu l-am auzit pe ăsta rugându-se. Cred că bătuți bine ne-am rugat și noi mai cu foc. Și a cerut iertare de la Domnul, după ce ne-a ridicat de pe genunchi, ne-am împăcat împreună și am hotărât să stăm în birou până nu mai văd ce s-a întâmplat aici. Că rămân lăcrimați acum amândoi. Știți că n-am mai înjurat din momentul ăla niciodată? N-am mai avut nicio reclamație după aia. Probabil fi înjurat să nu mai audă vecinii sau cine știe, dar ăsta s-a încheiat o afacere de disciplină în familia noastră atunci. Oamenii spun că, în general, sunt două metode generale așa de educare. În primul rând, este foarte greșit să le asiguri copiilor mijloacele de a continua comportamentul greșit și rău. E foarte greșit. Facem ceea ce nu trebuie să facă ei, nu? Le cerem să nu mintă, dar noi înșelăm mai resul. Nu? Le cerem să nu se uite la prostii, dar noi ne uităm. Și credem cu naivitate că ăștia habar n-au. Nu mai credeți prostia asta. Ăștia știu despre noi mult mai multe decât credem noi. Ok? Nu ascundeți lucrurile, că ăștia precis le găsesc și știu unde sunt. Nu le dați tot ceea ce își doresc ei. Și mai ales nu le dați bani, pentru că dacă au ceva copiii noștri, generația noastră, e o generație bogată. Eram inginer pe șantier la Oradea și l-am chemat pe frate meu mai mic, cu 15 ani mai mic decât mine. Okay? L-am chemat la mine la oraș, l-am dus la Felix, i-am dat să-i cumpăr niște mititei și probabil ăsta a văzut că nu sunt suficienți mititei care vreau eu să-i cumpăr și zice, lasă bătrâne că am eu bani. Scos din buzunar un teanc de sute. Eu, nenorocitul din genere, n-aveam atâția bani. De unde ai tu banii ăștia, mă? Zice, de la moșul, de la bunicul meu. Pensia lui bunicul meu de mie, întotdeauna. Păi nu-i de mirare că atunci când n-ai minte suficientă și ai bani mulți, nu? Faci prostii că nu s-a mai auzit de ele. Nu finanțați, nu dați resurse sărăcuțul, l-a prins poliția, fugă, o să-i plătim amenzile, nu? Îl apărăm peste tot. Toți sunt de vină în afară de el. Dascării ăștia sunt nedrepți și
Știți ce faci? Tu sponsorizezi răul la propriul tău copil. Corect este să îi înzestrăm pe copii cu mijloacele de a face bine, nu de a face rău. Nu? Haideți să enumerăm câteva dintre mijloacele acestea pe care ar trebui să le stimulăm, să știm cum să stimulăm facerea binelui de către copiii noștri. În primul rând, ascultați-vă copiii. Ascultați ce spun ăștia. Mulți dintre noi nu avem ureche de ascultat, numai gură de vorbit. Și mai ales noi românii. Imediat avem sfaturi, imediat avem versete, predicuțe, orice, dar nu lăsăm pe ăsta să spună până la capăt despre ce este vorba. Și intră în capul copilului care are niște părinți cu care nu se poate vorbi, domnule. Ăștia nu te aud, nu te bagă în seamă, nu? Cine răspunde fără să fie ascultat, face o prostie și își trage rușinea, spune Proverbiul 18 cu 13. Și mulți dintre noi facem asemenea lucruri. Nu îi ascultăm până la capăt. Îi pedepsim numai din ce am auzit. Știm noi de la început că sunt vinovați, nu? Așa cum zicea cineva, zice, nevastă trebuie bătută, zice că dacă nu ai motive, știe aia de ce. Nu? La fel, copiii, ăștia trebuie bătuți, nu? Săraci, sunt vinovați sau nu sunt vinovați, tu nu-i asculți. Tu nu ai răbdare să asculți până la capăt. Numărul 2. Apreciază-ți copiii. Laudă-i când fac binele. Am întâlnit pe cineva care îmi spunea, mă, zice, tata ăsta al meu este imposibil de mulțumit. Zice, că mă pune să spăl mașina, așa, avea o Dacia din aia prin România, 1300. Cred că și 1300 de lei valora. O spălam, zice, niciodată n-am reușit să o spăl perfect. Venea, punea degetul nu știu pe unde, scotea ceva noroi. Încă o dată. Suntem perfecționiști, mulți dintre noi, și nu învățăm să îi apreciem pe copii. Eu am avut un copil foarte optimist. L-a ascultat pe cel mare care făcea aritmetică acum la școală și ăsta zice, big deal. Dar celălalt zice, bă, dar cât face 2 cu 2, hai să te văd. Și ăsta zice, 5, 5. Nu e adevărat, mă uit așa, unul de patru, vezi, patru. A, zice, I was close to it. Am fost pe aproape. I was close to it. Apreciază-ți copiii. Chiar dacă spun 2 cu 2, fac 5, spui că, măi, ai fost pe aproape, nu-i chiar foarte rău, dar dacă mai încerci o dată, poate nimerești 4. Apreciază-ți copiii. Bucură-te de reușitele lor. Laudă-i. În sfârșit am reușit să-l tund pe cel mai mare. A fost o modă îngrozitoare. Cred că din Chicago a venit, de la ăia de altă culoare, mai potrivite cu politica decât noi. Aveam niște nădrași de aia largi, niște cămăși de aia lungi de două persoane și un păr de la lung și lățos. Ce să facem cu ăsta? L-am convins să-l tundem. Și l-am dus la un frizer, un român, care știam noi că ăsta ascultă de noi, nu de el, și l-a tuns pe ăsta așa, foarte regulamentar. Pocăiește, pur și simplu. Acum, ca să fixez chestia asta, m-am dus la niște fete din biserică și le-am rugat foarte frumos, când vine ăsta în biserică, să meargă la el și să spună, extraordinar ce faină stă cu tunsoarea. Și l-au lăudat fetele și asta a fost fixativul, așa, pentru frizura lui de atunci încolo. Okay? Copiii au nevoie să fie lăudați, să fie apreciați. Nice style, nu? Și o începe să-i placă. Apreciați-i pentru lucrurile bune care le fac. Învățați-i să fie responsabili. E mult mai ușor să îi faci tu patul
decât să-i spui de 10 ori să-și facă patul, crezi? Le spunea la băieții mei, știți care e succesul în viață, măi băieți? De unde începe succesul în viață? De unde? De la facerea patului dimineața. Dacă nu-ți faci patul dimineața, ai început cu stângul. Ok? Nu o să faci nici alte lucruri în ziua aia. Într-o zi am amenințat că mă duc la școală și am să-i rog să mă lase în clasă și am să spun, doamnă profesoare, lăsați-l cu ăsta să vină acasă să-și facă patul, că a uitat să-și facă patul azi dimineață. Și doamne, te rog să nu faci așa ceva. Nu? Învățați-i să fie responsabil. E mult mai ușor să faci tu patul, e mult mai ușor să strângi tu prosoapele și hainele după el din baie, decât să-i spui, ia prosopul ăla, pune la laundry. Zici, nu se face și atunci începi să faci tu. Asta e o sponsorizare a iresponsabilității, ok? Încurajezi iresponsabilitatea acelei ființe. Numărul 4, iubește-ți copiii. În timp ce eram în România, am auzit o doctrină foarte ciudată. Zice, copiii nu trebuie să știe că iubești. Zice, dacă vrei să-i săruți, îi săruți când dorm, să nu știe ei. E foarte greșit. E foarte greșit o asemenea teorie. Trebuie să știe că iubești. Ok? Ascultați-mă, fără relații, regulile duc la rebeliune. Ok? Reguli fără relații, rebeliune. Asta este ecuația. Clar. Pui reguli în casă, nu ai o relație cu copiii aceia, o să se revolte împotriva regulilor tale. Numărul 5. Lăsați copiii să se bucure de viață. Nu v-a pus nimeni polițai cu distrugerea petrecerilor. Okay? Pentru că sunt foarte mulți oameni care cred că asta e misiunea lor de părinte, e să-i chinuie pe ăștia, domnule. Când se bucure, nu o să le tragă una acum. Nu v-a pus nimeni. Lăsați-i să se bucure de viață, domnule. Dacă e ziua lui sau a ei, faceți-le parii, cumpărați-le tort, ce vor ei, eu știu. Lăsați-i să se bucure de viață. Locuiam la vreo 35-40 de maile de biserică la Chicago. Și a fost ziua unuia dintre băieți. Și au venit toți copiii de la biserică la noi, la pari. Era sâmbătă și s-au încins așa de după masă până pe la 12 noaptea. Și nu mai plecau acasă. Cum dacă îi dădeam eu afară din casă, știți cum, se duc acasă, spun la părinți și nu mă mai aleg aia de păstor. La următoare alegeri. Ce să fac eu cu ăștia, domnule, acum, nu? A doua zi trebuia să merg la biserică să predic și îmi durau câteodată, mai ales iarna, și 2 ore până ajungeam la biserică. Mi-a venit o idee. M-am dus în subsol unde erau toți și am zis, măi copii, și așa, dacă sunteți aici tot, hai să facem noi o oră de rugăciune acum. În 5 minute s-a eliberat casa. Încep să spune, mama mă așteaptă, trebuie așa, fiecare... Când au auzit de ora de rugăciune, s-au terminat și au plecat acasă. Numărul 6. Ajută-i să reușească în ceea ce fac bun și pozitiv. Dă-le o mână de ajutor. Ajută la teme de casă, dacă vrei. Asta nu înseamnă să le faci tu, nu? A venit unul de la școală, zice, tată, la problema asta de matematică ai luat 5. Nu. Și ultimul lucru care vreau să vi-l spun și cred că este foarte important, dați-le voie să greșească. Sunt oameni. Și voi ați greșit și greșiți în continuare. Atât de mult îmi place la Domnul Iisus Hristos. Știa cine sunt apostolii, știa exact ce îi duce mintea, dar l-a lăsat pe Petru să se lepede. Pentru că Petru avea nevoie de greșeala asta, de gafa asta, care i-a prins bine toată viața pe urmă. Vreau să închei dorindu-vă
binecuvântarea lui Dumnezeu pentru copiii voștri și Dumnezeu să-i binecuvânteze pe copiii voștri cu niște dascări foarte buni, pe mama și pe tata. Și Domnul să vă folosească neobosiți în a întipări în mintea copiilor voștri calea lui Dumnezeu. Amin.